Bine, moșule. Poftiți, moșule! Haide, moșule! Dragi părinți, bine v-am găsit. Și vine de la distanță mare. E frig de rău de tot afară. E frig, frig. Ei, ce rugăminte am eu? Păpușica mică vine la măsărit? Haide, Beca. Aoleu, Haide. Sigur! aoleu. Ei! Știi ce am auzit Cu mine, eu da, despre hai cu mine, tine? cu mine, da. Știi ce am auzit? Că ești o foarte bună dansatoare. E adevărat? Da. Bine ai venit. Aici asta Hai, cu bate mine. palma cu mușul. Ei! Prințesa, pe tine cum te cheamă? Rebecca. Câți anișori ai? 2? 3? Faci 3? 2. La mulți ani, Rebecca. Moșu, am auzit de tine, am primit scrisoare și eram curios și nerăbdător să te văd. Ce să te faci tu când ai să termini școala? Dansatoare? Prințesa. Prințesă ești? Nu? Nu ești prințesă? Ești o prințesă dansatoare, balerină. Ai pregătit ceva pentru moșu? Da. Ce? Un dans? Da. O poezie? 2? 3. Când copilul noi cu minte cei mai facă treabă n-au și vor să-l învețe minte, seacă din acum bau-bau. Are câte gheare are, cum o arăta bau-bau. Câte fioros eu are, cum o arăta bau-bau. Hei, hei, hei! Ține, țigă, ține, țigă de bau-bau. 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 Multe goane pot să toarne ce doar din ele. Hei! Ține, țigă, ține, țigă de bau-bau. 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 Nu e frică de bau-bau, eu are cum o arăta bau-bau. Hei, hei, hei! Ține, țigă, ține, țigă de bau-bau. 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 Nu e frică de bau-bau. Rața, Igode, și se joară ganul și l-am prins cu rața în gură. Și cu un buzunar, hai lăsat-o popular. Bravo! Bravo! Cea mai frumoasă fetiță pe care am văzut-o. Și am văzut o grămadă de copii. Bravo, Rebecca să ghicească. A cui e pachetul ăsta? Alondra, Aluandra, greșeală, Ia mai începe. Rebecca. aleu. Nu pot să cred că iarăși are cadou. Luăm 7 Unul la fel de mare. pentru... Rebecca, cine crezi tu că e aici? Din cei 3 copii. Zici tu un nume așa. Mai întâi zi pe hârtie. Mai întâi zi tu. Deci nu te mai lua cu abună de mică. Eu știu acum. Întâi zi pe hârtie și după aia... Rebecca. Da! Am să... E mai mare ca tine. Mai mare ca ea. Ia. Păi ia vezi că mai ai acolo. Rebe, mai pui. Super, nu? Ce? Bănuiesc că le aruncă. Nu! Are baterii, mami! Ce? Are.
Se încurcă în... Mai ai privit un bebeluș acum? Wow! Ce-o fi acesta? Așa? Ia, Laure. Mama, Poftim. ai grijă la asta. Da, am grijă, da. Și ce se poate să-l țin? Da, doar să-l ții. Ok. De acolo, da. Să mai joacă.